După ce treci semnul care marchează intrarea în orașul Călimănești, în partea dreaptă a drumului, ascunsă printre copaci, se află o vilă frumoasă care aparține celebrei familii Cantacuzino. Din păcate, asemenea unei bune părți a orașului Călimănești, și această clădire poartă semnul abandonului. Vila se află în stăpânirea unei familii de moldoveni lăsați să locuiască acolo, de chiar urmașii ultimei proprietărese. Vila a fost construită de I.G. Cantacuzino, un inginer bogat ce cobora din neamul vechi de voievozi și oameni de cultură format din celebra familie Cantacuzino. Eroina poveștii mele, Ioana Cantacuzino, și-a făcut școala primară la Călimănești, iar liceul în Franța. În anul 1928, fratele ei, Mircea Cantacuzino, avea să vină de la Paris cu o avionetă școlară și cu un grup de tineri cubani, toți școliți în Franța, care au hotărât și, bineînțeles, au și făcut o școală de pilotaj în București. Familia avea să le cumpere celor doi frați câte un avion Clem 20 cu care aveau să facă tot felul de raiduri, acrobații și zboruri periculoase. În anul 1929, Ioana Cantacuzino avea să facă primul raid internațional cu un avion de zbor. Mircea avea să devină și el un as al aviației, dar avea să moară în chinuri groaznice, într-un accident stupid, după ce s-a izbit cu avionul de gardă la aeroportul Băneasa. Era însoțit de o tânără care, în mod surprinzător, nu a părăsit absolut nimic. Ioana Cantacuzino avea să călătorească de 2 ori, la început cu Grigore Carp și mai apoi cu talentatul violoncelist Perș. La 33 de ani, Ioana Cantacuzino are și ea un grav accident, prăbușindu-se cu clemă. A urmat o lungă perioadă de spitalizare, în urma căreia nu va mai zbura, dar va înființa o școală de aviație sportivă. În anul 1941, în urma unor divergențe conceptuale, Ioana Cantacuzino este internată de mareșalul Antonescu în lagărul de la Târgu Jiu, iar după câteva luni îi este impus domiciliul forțat în vila de la Călimănești. Aici avea să ducă o viață plină de privațiuni până aproape de capătul zilelor. Autoritățile locale aveau să rechiziționeze castelul pentru a-l pune la dispoziția comandamentului trupelor germane, care instalează în camere 4 de spital. După plecarea nemților în 1945, clădirea este rechiziționată de armata sovietică, iar după plecarea rușilor, regimul comunist, prin interpuși, plin de o imaginație, o vor boteza plin de imaginație, Vila 23 august. În anul 1950, Ioana Cantacuzino este dată afară din casă și va locui o scurtă vreme în gazdă la cineva din Călimănești, loc unde va avea de ascuns și să moară. Avea să fie înmormântată în cimitirul Călimănești, cimitir care, la sugestia unui activist de partid, avea să fie arătat pentru ca acest teren să fie ridicat o parte din blocurile orașului. În pădurea din spatele vilei, până anul trecut, a putut fi văzut mormântul lui Dan, fratele Ioanei, care a murit la 2 ani. Mormântul avea formă de leagăn și era unic în România. Pe placa de marmură era scrisă o strofă sensibilă din poezia Somnoroase păsărele, a lui Ion Minulescu.